Consiliul a fost întâlnit destul de... Majoritatea Sfântului Sfântului consider că putem dat numai la ședință. Avem pe ordinea de zi două proiecte. Trei cu diverse. Uitați, domnul Sfântului. Diverse, cinci. Nu uită la diversele astea, nu știu cum fac. Treceți, din păcate, da. Treceți-le din oficiu, oricum. Dar trebuie trecute, dar am uitat la ele. Să punem la vot proiectele de hotărâre. Procesul. Nu, prima dată se dă citire ordinei de zi. Dă-i cuvântul, domnul primar. Domnul primar, aveți cuvântul, puteți să... Doamnelor și domnilor consilieri, dați voie să vă prezint dispoziția numărul 165 din 10.07.2017, privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Bârsănești, județul Bacău, în data de 14 iulie 2017. Proiectul ordinii de zi este următor. Proiect de hotărâre privind validarea mandatelor de consilier local pentru doamna Mihai Mirela Claudia și pentru domnul Lazar Ion, inițiator primarul comunei, domnul Botezatu Gelu. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Bârsănești pentru anul 2017, inițiator domnul Botezatu Gelu, primarul comunei. Punctul 3. Proiect de hotărâre pentru aprobarea scoaterii din circuitul agricol a suprafeții de 140 m pătrați din trupul de pășune Cavalioti în vederea amenajării unei platforme pentru colectarea gunoiului de grajd. Și punctul 4. Raportele de activitate ale aleșilor locali pentru anul de mandat 2016-2017. Articolul 2. Prevederile prezente dispoziții vor fi aduse la îndeplinire de către secretarul comunii și vor fi aduse la cunoștință publică prin afișare. Mulțumesc. Bună ziua, domnul primar. Să se punem la vot proiectul ordine de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? S-a votat în unanimitate. O să supunem la vot procesul verbal de după 26-a 2017. Cine este pentru? Împotriva, abțineri, s-a votat în unanimitate. O să trecem la proiectul de ordine de zi. Primul punct, dăm votul domnului primar. Proiect de hotărâre privind validarea mandatelor de consilier local pentru doamna Mihai Mirela Claudia și pentru domnul Lazar Ion. Așa. Se validează mandatele de consilier local ale doamnei Mihai Mirela Claudia, care figurează la poziția 10, și domnul Lazar Ion, care figurează la poziția 11, în lista de suplianți ai candidaților PSD la alegerile locale din 5-6-2016. Articolul 2. Prezenta hotărâre va fi atacată de cei interesați. Poate fi atacată de cei interesați la instanța de contencios administrativ în termen de 3 zile de la adoptare sau de la comunicare în cazul absenței de la ședință. Articolul 3. Prin grija secretarului comunii, prezenta hotărârii va fi comunicată instituției prefectului județul Bacău, organizației județene a Partidului Social Democrat, organizației teritoriale PSD Bârsănești, județul Bacău, primarul comunei Bârsănești și a persoanelor nominalizate la articolul 1 și va fi publicată prin afișare la sediul Consiliului Local. În raportul Comisiei de Validare o să rog frumos pe domnul Ionache să-i dea citire. Raport privind validarea mandatului de consilier local al doamnei Mihai Mirela Claudia și a domnului Lazar Ioan. Comisia de validare a mandatelor consilierilor aleși la data de 5 iunie 2016, desemnată prin hotărârea Consiliului Local Bârsănești numărul 1 din 22 iunie 2016 și modificată prin HCL numărul 31 din 26.06.2017, alcătuită din următorii membri. 1. Ienache Lucian, 2. Stanciu Georgescu, 3. Miron Costel, având în vedere. 1. HCL numărul 29 din 26.06.2016 și HCL numărul 30 din 26.06.2016, prin care au încetat mandatele de consilier local al doamnelor Coinaru, Mariana și Pelin Cristina, nu au fost atacate la instanță de contencios administrativ în termenul de 10 zile de la comunicare. În conformitate cu prevederile articolului 31 din legea numărul 215 din 2001 a administrației publice locale, republicată și modificările ulterioare, au procedat la verificarea legalității alegerilor consilierilor Mihai Mirela Claudia și a domnului Lazar Ioan.
Adresa are numărul 127 din 28.06.2016 al Organizației Județene PSD Bacău, prin care se solicită Organizației Teritoriale Brâsănești validarea mandatului de consilier local a următorilor. 1. Doamna Mihai Mirela Claudia, ce figurează la poziția 10 pe lista suplimentațiilor la alegerile locale din 05.06.2016. Și 2. Domnul Lazar Ioan, ce figurează la poziția 11 pe lista supleanților la alegerile locale din 05.06.2016 pentru locurile declarate vacante prin HCL din numărul 29 din 26.06.2016 și HCL numărul 30 din 26.06.2016, se constată că cei doi candidați propuși de Organizația Județeană Bacău a PSD îndeplinesc condițiile de eligibilitate prevăzute de legea și propune Consiliul Local validarea mandatelor de consilier local ale acestor. Deci, sunteți de acord, nu? Atunci o să invit pe cei doi consilieri proaspeți intrați în cadrul Consiliului Local de Sănești să cine este pentru? Împotrivă, abține. S-a votat în unanimitate. O să vă rog frumos cu toții să ridicăm picioarele, pentru că este un proces de lemn. Aveți cuvântul, puteți începe. Doamna consilier. Rămân. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Brâsănești, așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Lazar. Jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Brâsănești. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Pentru anul 2017, propun rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli în suma de 85.000 de lei din excedentul bugetar local al Comunei Brâsănești la data de 31.12.2016, sumă care va fi suplimentată la capitolul 5102-17-0102 mașini, echipamente și mijloace de transport. Da. O să supunem la vot ordinea de numărul 2. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? S-a votat. Unanimitate. Vă mulțumim. O să trecem la punctul numărul 3. În ordinea de zi, dar cuvântul domnul primar se repeteza. Proiect de hotărâre pentru aprobarea scoaterii din circuitul avit din circuitul agricol a suprafeței de 140 metri pătrați din trupul de islas cavaleotip pentru amenajarea unei platforme pentru depozitarea gunoiului de graj. Se aprobă scoaterea din circuitul agricol a suprafeței de 140 metri pătrați din trupul de islas cavaleotip pentru amenajarea unei platforme pentru depozitarea gunoiului de graj. Suprafața afectată amenajării respectivei platforme va fi recuperată din restul suprafeței neeligibile închiriate. Punctul 2. Titulatura obiectivului de investiții susmenționat de doamna Oancea Marian, administrator al Asociației Crescători de Animale
animale din Comuna Bârsănești, obiectiv amplasat pe terenul agricol cu destinația de pășune, este obligată să ia măsuri prealabile executării construcției obiectivului de decopertare a stratului de sol fertil de pe suprafața amplasamentului, aprobat de, pe care să-l depoziteze și să-l niveleze pe terenuri neproductive sau slab productive, indicate de organele agricole sau sindice în vederea punerii în valoare sau ameliorării acestora. Prezenta hotărârii va fi necesară, doamne administrator, pentru obținerea tuturor avizilor necesare amenajării platformei. Articolul 2. Prevederile prezente hotărârii va fi aduse la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunii și va fi comunicată primarul comunei Bârsănești, compartimentului buget finanțe, contabilitatea, aparatul de specialitate, precum și instituției prefectului județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Expunerea de motive în sprijinul proiectului de hotărâre pentru aprobarea scoaterii din circuitul agricol a suprafeței de 90 metri pătrați a stocului de izlas cavalier pentru amenajarea unei platforme pentru depozitarea gunoiului de graj. În conformitate cu cadrul legal actual în vigoare, APIA solicită Asociația Crescătorilor de Animale construirea unor platforme pentru depozitarea gunoiului de graj pe suprafețele de izlas comunal închiriate. La data de 12 iulie 2017, doamna Oancea Maria, administrator al Asociației Crescătorilor de Animale Bârsănești, a formulat o cerere adresată Consiliul Local Bârsănești pentru a iniția și aproba prin hotărâre scoaterea din circuitul agricol a suprafeței de 140 de metri pătrați, care va fi afectată construirii platformei de gunoi pe avansamentul trupului de pășune cavaliotic. Cadrul legal care prevede obligativitatea amenajării acestor platforme sunt articolul 100 din legea numărul 18/2/1991, republicată cu modificările și completările ulterioare. Titularii obiectivelor de investiții sau de producție amplasate pe terenuri agricole și forestiere sunt obligați să ia măsuri prealabile executării construcției obiectivelor de decopertare a stratului de sol fertil de pe suprafețele amplasamentelor aprobate pe care să depoziteze și să niveleze pe terenuri neproductive sau slab productive indicate de către organele agricole sau sindice în vederea punerii în valoare sau ameliorării acestora. Depozitarea se poate face numai cu acordul proprietarilor terenului. Aceștia nu pot fi obligați la nicio plată pentru sporul de valoare astfel obținut și nici nu pot pretinde despăgubiri pentru perioada de folosire a terenului. Legea numărul 350/2001 privind amenajarea teritoriului și urbanismului, completată de articolul 1.11 din legea numărul 219/2012 pentru aprobarea OUG-ului din numărul 81/2011, ordinul numărul 897/798/2005 al Ministrului Agriculturii, Pădurii și Dezvoltării Rurale și al Ministrului Administrației și Interiorului pentru aprobarea regulamentului privind documentațiile referitoare la scoaterea terenului din circuitul agricol. Da, vă mulțumim. Dacă sunt discuții la acest proiect, nu sunt. De ce? Eu aș avea o întrebare. Spune, domnule. Acest gunoi, da, îl duce cetățenii din sat, da, acolo, nu? Da. Cine îl recoltează de acolo? Eu, de exemplu, dacă vreau să mă duc și o remorcă de gunoi cu cer, de acolo. Fără probleme. Luați legătura cu administratorul. Trebuie luată legătura cu administratorul. Administratorul nu mai la administrează. El hotărăște dacă dă sau nu dă. Nu vă puteți duce așa. Eu nu simt. Ei, moca. Am acolo, platforma aia prevede și o fosă care să... Nu, dar să te explicăm din punct de vedere legal. Orice teren, dacă ăsta este în administrarea unui administrator, nu mai eu va face... Bun, dar cheltuieli, tot administrat. Aia, așa, aia am înțeles. Costă vreo 250 de milioane, dacă aveți. Eu vreau să vin și eu cu o completare aici la acest proiect. Eu ceea ce vreau să spun, să facem o informare către cetățeni printr-un afișaj, știu eu, pancarte sau ce se folosește, să nu se confunde deșeurile astea organice cu deșeurile menajere. Da, vreau. Exact. Dar nu e asta problema, că gardul și lacătul, știți cum e, numai pentru oamenii cinstiți. Păi așa se spune. Deci trebuie făcută o informare printr-o afișare undeva. Domnule, ăla este pentru deșeu organic, nu deșeu menajer.
ca oamenii să poată face diferența. Că știți cum, îi se mai confund uneori. Și tot mulțumesc, atât. Nu mai are probleme nici cu în momentul când vine mediu și sunt reclamați, știți, da. Sau pe lângă gard, știți, da. Că se mai depune da. Și pe lângă gard și... Vă mulțumim. Oricum trebuie să facă și primăria, dar fiindcă începe primii, noi putem să facem toate cele și după aia facem. Profesor, acolo, în Oradea, nu cred că duce. Nu mi era mai bine în propo, Erica, aici, acolo se depozitează. Dar nu 500 de metri de la ultima casă. 500 de metri de la ultima casă, nu știu câți metri de la cursul de apă. Eu nu cred că oamenii duc și cu noi acolo de grajă. Imediat o să te mă eu nu cred că duc. Dar va veni timpul și vine mediu și te prins pe tine acasă cu gunoiul în spatele casei. Da, așa ne-am de la ce ne deja mi-a zis doamna aia de la așa. Și am zis, doamnă, o să reglementez, nu o să mai fie probleme acolo. Și dacă se scurge în cursul de apă, dacă tu ai grajul în spatele casă acolo, și nu-i ceva corect. Eu vă promit în mozolem că 90% din toată comuna asta, pe toți în iar. Nu, dacă o să... Nu, domnul. Da, domnul problema este... Ce să vă spun care de avea îți dă ția din bani. Aici e problemă. Nu a fost învățat, dar o să vezi dacă, totul. Apia, dacă nu ai platformă de gunoi, prin stat, te penalizează. Da, domnul Georgescu, dar aici este vorba în fermător. Aici este o asociație a crescătorilor de animale din comuna Bârsăneș. Nu confundăm cu proprietarii individuali. Proprietarul individual își duce gunoiul de graj din terenul lui. Deci, dumneavoastră, dacă vreți să faceți o fermă, de animale. Nu aveți platformă din gunoi. Nu vă autorizează. Păi, vă autorizează. Cum autorizează? Mi-a trebuit platformă din gunoi, s-a fost la ea și la ce se întâmplă. Da, asta înseamnă autorizată. Da, da, aici este o asociație, cum am explicat. Asociația este o altă formă din organizație față de proprietarul individual. Ați înțeles? Da, individual, nu și terenul lui. Domnul să-l duci și... Da. Să-l primești, cum vor. Chiar tu i-am spus. Vrei să-l am, vezi, ții mâna aia. Păi, eu am întrebat destul de clar. Dacă se poate. Pentru că eu mă duc la... Și o bag la teatru, că eu te remor puțin. Pentru vie, pentru aia. Oricum, platforma aia trebuie descărcată din când în când. O să depozitezi, o să o umple. Dar ea ce face? Normal, ei ce vor pe asta? Toată urina, care este, sau se consideră cel mai mare poluant la ora actuală, nici produsele chimice care se scurg în pământ, spune că nu e ca... Deci urina, în primul rând, infestează apă. Crește nitriță și nitrații, numai de la urină crește. Bine, crește și de la celelalte soluții, dar cea mai mare influență o are urina. Ei, prin asta ce spune, depozitează gunoiul, se scurge toată urina din gunoi în fosa aia septică, acolo va fi neutralizată, știu eu, diferite procedee chimice, cum o fi, nu știu. Iar ranița ai fost să o dai pe teren și nu mai e periculoasă. Am înțeles. De 2000 de ani nu prea au fost. Da? Tot am trăit și am mers în continuare. Cred că nu era nici numărul de animale așa de mare. Că... Bine, acum, la noi a scăzut în zonă, dar sunt fermele care au... 60 de animale care erau pe izlam, mai sunt 24. Georgescu, nu e numai la noi, dar sunt fermele mari și ei legea nu poate să o dea numai pentru X. Eu dă la global, pe toată țara. Dincolo de orice, mai este prevăzut și un proiect de sarcini pe terenurile care sunt luate în administrare ca pășunii, trebuie să pună și gunoi din ăsta organic, nu numai la fertilizarea. Pentru fertilizarea solului, deci trebuie pus și din ăla, și, deci și gunoi de graj și îngrășământ de chimice. Deci îți prevăzut și că ai trebuit de sarcini lucrul ăsta. N-ai voie să ai în jurul chimice? Dar dacă nu se discuție? Nu. Ești verificat de api, iar nu te poți... O să ne supunem la vot cine este pentru. Vă duc la finanță. Ce cu acest om cu comunitate? Trecem la următorul informă de zi. Deocamdată, domnul primar. Vreau să vă prezint raportul de activitate timp de un an de zile, de 1 iunie 2016 până în iunie 2017. De la preluarea mandatului de primar până în prezent, activitățile la care am participat în această calitate au fost diverse, ca nivel de
activitate și multiple ca număr de activități. La școala numărul 1 Bârsănești, corpul B, au fost executate lucrări de reparație, acestea finalizându-se la sfârșitul anului 2016, s-au început lucrările la școala Brătești, acestea constând în executarea unui grup sanitar în interiorul școlii și construirea două săli de clasă, de asemenea, sunt în desfășurare lucrările pe terenul de sport aferent școlii gimnaziale numărul 1 Bârsănești. De asemenea, au fost balasate drumurile comunale și unițiile satelor componente ale comunei în urma calamităților din vara anului 2016. În vederea continuării modernizării iluminatul stradal, în anul 2017 au fost achiziționate un număr de 200 de lămpi care au fost deja montate pe stâlpi. Am încheiat contracte pentru efectuarea cadastrului sectorial și este în derulare contractul pentru efectuarea cadastrului la izlazurile comunale. Tot în anul 2017 am alocat fonduri pentru sprijinul financiar al cultelor religioase pe teritoriul comunei Bârsănești. Am depus un număr de 4 solicitări de finanțare pe Programul Național de Dezvoltare Locală. Am coordonat activitatea de zăpezire și combaterea poleiului pe drumurile comunale și locale. Fiind membru în Consiliul de Administrație ADIS și ADIP, am participat la ședințele acestora. Am organizat manifestări culturale, distractive și sportive în vederea promovării comunei pe plan local. Acestea au fost în mare parte activitățile la care am participat în calitate funcției pe care o ocup și cele ce țin de atribuțiile serviciilor acestora. Speranțele mele nu se opresc aici. Dorința mea este aceea de a avea cât mai multe proiecte finalizate, ca după ani de mandat să fiu mândru alături de Consiliul Local și a vicelui primar acestei comune, că am realizat lucruri importante pentru cetățenii comunei Bârsănești. Mulțumesc! Să continue prezentarea rapoartelor? Da, majoritatea, da. Deci raportul meu de activitate aproape sunt aceleași ca și domnului primar, că am colaborat. Ce am eu plus, așa trecut pe asta, am participat la stingerea incendiilor de vegetație cu voluntari de la situații de urgență, am participat la toate comisiile care rezolvă petițiile de cetățenilor aparținători comunei Bârsănești. Am colaborat cu toate instituțiile cu care primăria are legături directe, cum ar fi poliție, pompieri, mediu, DSP, știu eu, DSV, care ne calcă toată ziua, cum s-ar spune. În rest, eu am acceptat același raport cu domnul primar, că noi împreună colaborăm și facem. Și era comunicat cu toate instituțiile. Păi și el, practic, nu dau ușa trecut. Nu știu, eu mi-am trecut. Da. Da. Nu, dar de obicei, ce vin, știu eu, DSP-ul ăstea, cu mine au legătura directă, primarul are alte treburi. Da. Cam ăsta e raportul, ce am în plus față de domnul primar. Haideți, pot să continui și eu după dumneavoastră, domnul Vici. Eu, da, reprezint Comisia Juridică, o să dau și o citire raportului de activitate. Deci, raport de activitate privind exercitarea mandatului de consilier local în perioada iunie 2016-iunie 2017. Subsemnatul Miron Costel cu CNP-ul meu, mi-am trecut și CNP-ul să mă puteți identifica mai ușor, domiciliat în Comuna Bârsănești, județul Bacău. Având calitate de consilier local în cadrul Consiliului Local Bârsănești, vă supun atenție următoarele aspecte. Ca urmare rezultate alegerilor administrației publice locale din iunie 2016, am fost validat consilier local în UAT Bârsănești, reprezentând Partidul Alianța Liberală și Democraților, ALDE. După ședința de investire din 22 iunie 2016, am fost propus să fac parte din următoarele comisii de specialitate. 1. Comisia de validare a mandatelor aleșilor locale, având calitatea de secretar, așa am văzut că m-ați trecut. Comisia pentru administrația publică locală, juridică, apărarea ordinii și liniștii publice, a drepturilor cetățenilor, fiind propus ca președinte de comisie. Comisia de inventariere și verificare a izlazurilor comunale, ocupând funcția de membru. Încă de la investire în funcția de consilier local, am participat la activitatea de validare a viceprimarului comunei, în conformitate cu dispozițiile regulamentului Consiliului Local Bârsănești și ordonanța Guvernului 35 din 2002. În perioada de referință am desfășurat următoarele activități în calitate de consilier local al UAT Bârsănești. Am participat la 12 ședințe ordinare, 3 ședințe extraordinare și 18 ședințe de comisii, atât la convocarea primarului comunei și organizate în cadrul Consiliului Local, cât și la propunerea mea în calitate de președinte de comisie. Am convocat și condus 3 ședințe ale Comisiei de Specialitate Juridică în urma sesizărilor primite de la cetățenii comunei. Am condus lucrările ședințelor ordinare și extraordinare din cadrul Consiliului Local Bârsănești în perioada 1-3-2017-1-6-2017.
Am participat la luarea cuvântului în 36 de situații în cadrul ședințelor ordinare, extraordinare și pe comisii de specialitate organizate în cadrul Consiliului Local. Am formulat 18 propuneri în proiectele de hotărâri dezbătute în ședințele de Consiliul Local. Am inițiat și promovat 2 proiecte de hotărâre care au fost dezbătute și supuse votului în cadrul Consiliului Local. Am participat la inventarierea și verificarea izlazurilor comunale din zona satelor Brătești și Bârsănești. Am organizat 3 ședințe de audiență cu cetățenii și am dat îndrumări legale pentru problemele ridicate. Am întocmit și înaintat primăriei Bârsănești 12 adrese prin care s-a solicitat diferite înscrisuri sau acte administrative și 3 rapoarte de ședință prin care s-a înconștiințat conducerea primăriei cu privire la activitatea Comisiei de Specialitate Juridică și propunerile ce s-au formulat în aceste ședințe de comisii. De asemenea, am luat parte la evenimentele sociale și culturale organizate la nivelul Comunei Bârsănești. Cu stimă, consilier local, Miron Dăstrău. Nu, dar și le-a notat. 18, 12, da, le-am numărat. Bune, le-am numărat. Ați omis să scrieți acolo câte proiecte ați respins. Nu, nu, unul e respins de la bune, dar mi-ați respins și dumneavoastră, oameni. Suntem chit. Okay. Cine mai dorește? Pot să continui eu, da? Ca și da, știu asta. Da. Raport de activitate al consilierului local Lucian Enache pe perioada iunie 2016-iunie 2017. Dețin calitate de consilier local din partea Partidului Social Democrat, câștigată la alegerile locale din iunie 2016. În temeiul legii, și nu mai citesc, care s-a citit și a citit deja, articolul 51, alineatul 1, legea din numărul 215-2001, cu privire la administrația publică locală, prin primul acestui raport de activitate, aduc la cunoștință activitatea de consilier desfășurată în Consiliul Local Bârsănești în perioada mai sus menționată. Comisia de specialitate din care fac parte este Comisia de Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive și de Agrement. Pe lângă această comisie mai fac parte din 2 comisii, Comisia de Verificare a Pășunilor, domnul Miron a enunțat-o mai, așa, mai lung. Elaborat. Așa. Și 2 din Comisia de Validare a Mandatelor, funcția de președinte. Menționez că am participat la toate ședințele ordinare și extraordinare întrunite de Consiliul Local Bârsănești și am votat toate proiectele propuse vizând interesele cetățenilor. Am încercat să identific toate necesitățile comunei, prioritățile, dificultățile cu care se confruntă cetățenii și am urmărit soluționarea acestora. În această perioadă am luat cuvântul în majoritatea ședințelor, aducând în prim plan problemele de real interes al cetățenilor. M-am implicat în diferite activități desfășurate pe raza satului, de care aparțin albele, și am avut întâlniri periodice cu cetățenii. Am participat la activitățile de întreținere a drumului din sat, implicând cetățenii satului. Am comunicat cu administratorii societății de transport în comun, care asigură transportul cetățenilor și cu ajutorul domnului primar și al domnului viceprimar, am reușit crearea unor condiții prienice de transport, inclusiv deschiderea unei noi stații la terminarea satului. Alături de Comisia de Specialitate am participat la verificarea pășunului comunei, urmărind respectarea regulilor din contractele de concesionare. Cam acesta eu sunt un pic mai scurt. Mi-ai spus că la o ședință ai fost foarte supărat. Da. Dacă mai dorești cineva? Le-a semnat? Da. Domnul Vici nu l-ai semnat. Da. Trecem la următorul punct. Dar mai are nimeni de prezentat? Dar eu vreau totuși să le strâng pe cele cu care ați venit. Dacă doriți să o prezentați, poftim domnul. Poziția. Raport de activitate. Consiliat local. Ani Felix. Subsemnat Ani Felix, dețin funcția de consilier local în urma alegerilor din iunie 2016. Am desfășurat activitatea respectând prevederile și reglementările în vigoare. Și am enunțat aici mai multe legi. În perioada iunie 2016-iulie 2017 am participat la toate ședințele extraordinare și ordinare și cele pe comisii cu o singură excepție motivată. În cadrul Consiliului Local Bârsănești, în perioada iunie-iulie 2017, am activat în cadrul Comisiei Buget Finanțe, în funcție de membru, și Comisia pentru Verificarea Contractelor
de lucrări executate în beneficiul UAT Bârțănești. Am participat la ședințele pe comisie din care fac parte ori de câte ori a fost convocată. În cadrul comisiei de specialitate am analizat proiectele de hotărâri propuse, pronunțându-mă asupra oportunității sau legalității acestora. Am susținut și promovat toate proiectele ce au vizat educația, protecția socială, activități culturale și sportive și cele ce țin de dezvoltarea comunei. Sunt un apărător al transparenței decizionale și al transparenței activității în Consiliu și în comisie prin desfășurarea acestora în mod public cu participarea tuturor celor interesați. Făcând parte pentru prima dată în Consiliul Local al Comunei Bârțănești, am constatat că lucrurile nu stau întocmai cum gândeam eu, motivul principal fiind întotdeauna divergențele de opinie referitoare la o anumită problemă abordată, cât mai ales interesul politic al unora de a micșora meritele cuiva și de a sublinea excesiv meritele al cuiva. Am crezut că actuala configurație a Consiliului Local, mult mai echilibrată, va permite dezbateri de altă factură, în interesul cetățenilor. Lucru confirmat numai în parte. Mult prea adesea, aceste dezbateri au vizat atacuri nejustificate de cele mai multe ori la adresa primarului sau aparatului de specialitate a acestuia. Am participat la întâlniri cu cetățenii în vederea soluționării problemelor cu care acestea se confruntă. Împreună cu celor consilieri PNL, am promovat o administrație locală bazată pe lege și interesul public. Nu am susținut și nu voi susține interesele personale sau de grup. Vă mulțumesc. Scuzați un pic emoțiile, dar asta e. Da, nu ai spus că ai fost supărat, n-am dat bani mai mult la gura voi. Dar eu vreau totuși să mă interesez pe și pe ce raporturi mă pot baza astăzi. Deci, domnul Gavriliu l-a predat, da. Doamna Gaman îl are tehnoredactat, nu l-are tehnoredactat, îl are scris de mână și e ambițioasă și dorește să să-l tehnoredacteze și dânsa pe calculator. Deci, da, o așteptăm. Da. În sensul că trebuie să vă anunț că cursul zilelor din lună, care au mai rămas în luna iunie, o să mai facem o ședință și este foarte, foarte importantă legată de aprobarea indemnizației aleșilor locali, cât și de stabilirea salariilor de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din aparatul de specialitate al primarului. În baza legii 153, legea salarizării, cu care toată lumea știe că a fost promulgată. Noi lucrăm la ea, suntem aproape de final, deci ne vom mai întâlni o dată și cu prilejul de bucurie de data asta, pentru că, într-adevăr, vom fi prezenți cu siguranță. Mă rog din toată inima, pentru că de data asta cum primești mai mult decât în bucurător. Da, lucrurile o iau pe făgașul cel bun, pe care ne primești dorință, pe care și dumneavoastră vi-l doreați și noi, salariații. Eu mă abțin să mai fac și alte comentarii, dar e bine așa. Deci am rămas la domnul Ienache, care mi l-a predat raportul. Domnul Burnighe. Da, ai făcut raportul? Nu. Îl fac și ce așteptăm? Nota 4, domnul Burnighe. Luc direața de la mine la mine. Când l-am, domnul Bucur? Săptămâna viitoare. Sigur și precis, da? Garantat. Deci aveți grijă că nu numai nu se consemnează în acest verbal. Suntem și pe... Promisiunea mea mare ca datorie. Suntem și pe filmare, da? Luni, cred că e lumea la primărie. Bine atunci. Nu, nu primiți în demnizare. Mai departe, domnul Vârlan. Da, o să vorbesc. Tot lumea să trebuie astăzi. Să o trimită pe mine la dumneavoastră. Dar trebuie semnată. Da, nu, dar eventual pe nu scoateți pe hârtie, nu scoateți pe hârtie, îl semnați și dat domnului primar. Da, stic și scoate la tine. Doamna Stan, la fel, o să-și rezolve problema la ședința următoare. Domnul Petcu l-a predat, mulțumesc frumos. Domnul Alei Felix l-a predat, mulțumim. Domnul Miron, mulțumim frumos. Domnul l-a prezentat? Nu l-a prezentat, mi l-a dat doar. Domnul Stanciu mi-a promis, nu? Da. Bun. Deci, promisiunea are în picioare, iar domnul Blănaru o să iau eu legătura cu dumneavoastră pentru ședința următoare, neapărat să-l prezint. Îi transmiteți, da? Da, sigur. Bun, acum să mergem la punctul de vedere. Eu zic așa, să le propună la ședința extraordinară, că poate din cauza emoțiilor nu le pot citi. Ne-am zis că am avut și în modul de apropo de ședința următoare, avem în vedere comisia aia de verificarea contractului. Pentru că a rămas singur în comisie și trebuie refăcută. Da, trebuie modificată proiectul acela. Da, și vreau să mai spun și o problemă. Deci,
Domnul președinte, trebuia să înceară puțin la dezbatere și cu validarea consilierilor care au venit astăzi. Comisia juridică este în lipsă cu doi consilieri. Să menține sau nu să menține? Să menține. Dacă nu, noi suntem trei, noi putem reprezenta comisia din trei membri, că între trei și cinci membri trebuie. Dar nici ei doi nu pot reprezenta o altă comisie. Trebuie aleși să treacă la comisia... Păi de asta spun. Trebuie stabilită ca să știm. Vin la comisia juridică sau să duc la alte comisii? Vă trimitem oameni acolo, că nu am rezumea voastră șef. Mulțumim atunci. Păi atunci unul din câte... Doi. Avem doi. Unul din viitoarele puncte va fi modificarea hotărârii pe care o aveam cu stabilirea componenței comisiei. Reconstituirea comisiei. Păi nu știu, deci trebuie, noi comisia o întrunim, că suntem trei, noi avem vot, noi o întrunim. Dar, nu ca și oameni. Nu, dumnealor sunt doi. Exact. Și dacă se duc la alte comisii, n-au voie să fie cu numere cu soț, adică să nu fie la numele trei, trebuie să fie numere impare la comisie. Nu, la dumneavoastră vine și la noi lipsesc doi. Păi de asta vă zic. Dar ne facem prea multe complicații cu discuția asta, atâta vreme cât și doamna Pelin și doamna Coenaru, ambele de la formațiunea PSD au făcut parte din comisia dumneavoastră? Da. Trebuie stabilit. Trebuie aleși, adică trebuie trimiși acolo. Da, trebuie stabilit un proiect de hotărâre, adică aici în cadrul Consiliului Local. Trebuie stabilit. Vin la noi sau nu vin? Păi stabilit. Păi eu aștept, da. Eu sunt de acord, eu primesc cu mare drag. O propunere o fac eu, ca domnul Lanser să facă parte din comisia juridică, ne face mare plăcere. Și doamna Mihai Mirela, din Comisia Juridică. Acceptați să fiți în Comisia Juridică, numai puțin dacă se poate. Domnul Lazar, facem o propunere. Doriți dumneavoastră și doamna Mihai, doriți să faceți parte din Comisia Juridică? Da, de ce nu? Nu știu, deci eu am făcut propunerea dumneavoastră, decideți dacă vreți sau nu. Din partea partidului PSD, e clar că o să... Domnul Lazar. Eu sunt începător acum, adică nu frumos că... Dar ziceți. Eu nu știu unde s-a așezut deocamdată. Componența echipei, eu sunt președinte, era secretarul ne-a plecat, domnul Petru Costică și domnul Vărlan Vasile sunt actualii membri ai Comisiei Juridice. Da. De la noi a plecat secretarul și membru. Okay. Nu sunt domnul Lazar acceptă. Păi, dar nu știu dacă acceptă, trebuie să vedem o altă. Păi, dar o să faceți rapoartele de adițare, ce? Nu. Nu? Și vreți și Mirela? Alegru scris. Da. Oricine nu știe, poate să afle. Da, păi, că nu știu. Nu vă faceți probleme, că rapoartele de adițare n-a făcut asta și... Nu, doamna, stați să explic. Deci, ca și secretar de comună, când... Pardon, scuzați-mă, de comisie. De comisie. Deci, atunci când avem ședințe, în afara ședințelor ordinare și extraordinare a Consiliului Local, că noi am avut și ședințe de comisie, secretarul comun are niște... comisie, scuzați-mă, am ceva cu secretarul comun. Trebuie să îndeplinească condițiile de la articolul 19 din regulamentul Consiliului Local, care trebuie să redacteze procesul verbal de ședință. Cum redactează doamna secretară. Deci, ca o sarcină suplimentară. Da, bine, mai sunt sarcini stabilite în regulamentul Consiliului Local. Deci, mari sarcini nu sunt ca și secretar de comisie. Deci, practic, astea sunt. În rest, în ce privește redactarea și întocmirea rapoartelor de avizare pe comisie, astea le fac eu, cum am luat angajamentul, adică am venit la dumneavoastră. Păi, aici. În general, văd că se practică la comisie ca președinții să facă. Bine, în lege spune că secretarul face toate actele, dar îi dăm o clemență secretarului. Poate e bună înțelegere între cei membrii comisiei. Da. Deci, asta este. Sunt de acord cu cei doi membri care au intrat. Stați un pic, așa, să vedem dacă dumneavoastră își exprimă acordul de voință, da sau nu, să ne spună. Da, domnule. E tot înainte, nu? Da. Deci doriți, da? Da sau nu? Da sau nu? Da. Dar nu ca secretar. Deci rămâne doamna ca secretară. Așa. Da, nu lasă ca mea. Da. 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 Poate are timp mai mult la... Dacă vreți să fii secretar? Deci, nu. Poți să-i lasă doamna secretară la proiectul de hotărâri pentru validare, că s-a propus pentru comisia juridică, dintre care doamna Mihai este secretar de comisie și domnul Lazar va fi membru. Și vom avea acest proiect de hotărâri pe... Da, trebuie să modificăm pe același. Tot ce, știți că tot ce i-a pasat din modificări, trebuie să fie... Deci, practic, acordul de principiu avem. Asta e minunat. Da.
asta, da. Cam asta. Mulțumim, domnul Ron. La TVS, aș mai completa un pic. Care este treaba cu lumina? Se ia, cred că, și de 10-15 ori pe zi. Adică toți... Nu se taie copacul. Nu e de la copac, domnul Stanciu. E de la medie. Nu e de la păi este o mare problemă, da, pentru că da, eu personal da, lucrez da, și... Deci trebuie învățat de toată lumea cât mai mult noi am făcut adrese. Și vezi că avem un teac și curat. Așa. Nu că nu ne ia considerarea, nu ia, dar nu ne dă niciun răspuns. Cu cât sunt mai multe, și eu am vorbit și la dispecer particular, acolo, o zis așa, cu cât mai multe sesizări, cu atâta izbânda va fi mai... Deci trebuie sesizări, da? Da. Mai doriți? Scrise sau... Electronic. Electronic și ceriți numărul. Că vă dă, dacă vreți atunci când faceți sesizare, da, domnule, vreau și un număr de înregistrare la sesizarea care am făcut. Da, vreau un fotul, hai să încercăm să vorbim pe rând totuși. Păi, asta era o probleme și mai era cu comisia care avea lipsă de membri și s-a rezolvat. Da. Mai e o comisie care are numai doi membri. Dacă tot am făcut un acord de principiu pentru... Are lipsă de juridică. Acum a rămas un singur membru. Da. Propunerea mea ar fi ca în această comisie, totuși, să facă parte niște persoane care știu ce înseamnă acel contract. Deci nu aș vrea să ne trezim în situația ca data trecută, să vină două persoane care, să mă scuzați, dar erau pe lângă. Deci trebuie să știi ce înseamnă un contract, cum să faci un contract, în baza la ce să faci un contract, cum să organizează o licitație. Deci, haideți să fim un pic mai serioși și să punem în comisia asta totuși niște persoane pregătite. Deci atât vă cer. Păi propuneri, fiecare știe ce studiare, fiecare știe ce poate, așa că să gândească până la următoarea ședință și să luăm în serios treaba asta, pentru că nu-i din urmă. A rămas, nu era sigur, a rămas. A rămas sigur. La comisia de validare, care nu... Nu, e comisia de... Deci nu e o comisie ușoară, așa că vă rog frumos. Eu aș propune să fie măcar un jurist în comisie, pentru că e nevoie și de așa ceva. Și unul care... Aia e... Componența ei este exclusivă. Dar nu e problemă. Din consilier, eu propun ca să avem măcar un jurist în comisie. Nu permite regulamentul să fac parte din alte comisii. Eu sunt deja între comisii, nu m-am voie să fac parte din alte. Eu am propus, eu nu pot să nu vă spun nimic. Eu pot să nu mai plăcere, dar renunț la comisia din inventariere și validare a izolată. Mai degrabă așa, adică să ne trezim într-o comisie totuși destul de importantă cu... Da, mai bine renunțați la aia și faceți parte... Trebuie făcut din proiect de hotărâri de chestia asta. Păi și ce? Nu-i nicio problemă. Se face. Nu-i complicat. Na, eu ce să zic? Haideți, poate sunt și alte propuneri, că mai avem și alți consilieri. Da, uitați, eu îl propun, de exemplu, pe domnul Lazar, că dumneavoastră a lucrat în domeniu, cunoaște puțin. E economist, deci comisia de vale. Nu, pe doamna Găman, așa e. Eu știu ce spun. Domnul Lazar, trebuie să vă implicați, trebuie să implici toți, că n-au ce face. Deci mai sunt nevoie de doi membri în comisia de validare și verificare a lucrărilor pe raza UAT Bârsănești, de comisia asta este vorba, și trebuie două persoane care au cât de cât studii economice. Și cum a spus domnul Felix, să fie și unul cu studii juridice, să zicem. Dacă îți face recepția la UAT, să fiți și acolo. Pentru asigurarea transparenței. Absolut. Păi da, asta a și fost ideea proiectului de hotărâre. Asta a fost ideea. Hai, și atunci stabiliți acum sau stabilim acum? Păi juristul care vorbește e clar. Da, stați și domnul Felix. Dar poate mai vrea cine. Dar este și pe mine mai, amândoi. Iar ne-am întâlnit. Da, cum considerați, da. Da. Și atunci, în comisia pentru verificarea lucrărilor pe Isla Smocli, vă rog, trebuie să mă locuiți pe domnul Miron Cotar. Trebuie să mă locuiți pe mine. Deci, conform regulamentului, nu avem voie să facem altă comisie. Da, corect. Da. Și atunci faceți proiect de hotărâre. Exact. Deci faceți un proiect de hotărâre și să... Da. Acertat. Iar învățați să plimbe pe natură. Da, normal. Eu, călare. Știți ce să faci. Tot cu paravanta. Asta e situația. Dar pe rămâne... Da. Bine, Stante. Deci, la izlază rămâne... Deci, propunerea domnul președinte, propunerea domnul consilier Anei Felix este felul următor. Comisia de validare să
reconstituit cu dumneavoastră președinte, trebuie. Și cu doi membri, eu și cu doamna Găman. Facem, vom face. Dacă mai dorește cineva la aici, la să fie în comisie, în comisie prezidentă. Domnul Bărlane lucrează la 10 ani, nu are timp să vină când ești. Și dumneavoastră vrea să plece. Dacă mai zice azi la ședință, de am ajuns. Deci e o problemă mare. Oricum e mai ușoară decât. Ce se înseamnă? Că se merge în comisia cu Islam. Aici trebuie să fim pregătit, așa a venit din fugă, nu știu. Nu, dar când se lucrează... Emoții și toate. La program, asta e. Da. Faceți propune. Păi cine făcea parte din dumneavoastră? Cine era voastră? Și mai spunem alte idei. Haideți să luăm așa. Președinte era domnul Vici, doamna secretar, domnul Blănaru, domnul Bărlan era, domnul Ionachi era. Păi atunci iese și mai era și pe Brătești, parcă domnul Eu eram pe Brătești. Doar eu atât. Putem să propunem pe domnul Burnichi. Toți s-a spus așa. Și domnul Burnichi și domnul Lazar. Tot așa. Dar domnul Lazar l-a trecut pe dumneavoastră. Deci refaceți cele două proiecte de hotărâre. Exact. Cu inventarierea și verificarea izlazelor comunale, da. Și comisia de verificare și evaluare a lucrărilor în comuna Vârsănești. Datelor de lucrări. Deci verificare. Toate lucrările. Și evaluare, da? Da, a lucrărilor din UAD Vârsănești. Unitatea administrativ teritorială a comunei Vârsănești. Deci refaceți proiectele și că s-au reconstituit comisiile, scuzați-mă. Azi nu știu ce aveți. Am de regulă nu iau o țuică, dar astea iau o țuică de acum. Astea iau o țuică de acum, că de regulă nu prea. Dar, doamna Găman, mai aveți ceva de... Domnul Vici? Eu nu, dacă aveți în domnul Dejescu. Eu vreau să mă retrag, că am întreabă din sală. Să vă spune. Domnul Miron, mai aveți. Da, eu presupun. Da, e lucruri diverse, nu? Da, da, da. Da, deci eu am o singură problemă, dacă nu... Domnul Miron, i-a venit mie rândul. Am avut partea asta. Asta se vede, dacă mai vrea cineva pe acolo. Da, e domnul primar. La uliță la Voicurec, e acolo să... Știu situația. Situația, am avut... Oamenii, trag cu oamenii prin mine, ce că au discut, băi, că vinerea în ședință. Da, ulița Voiculeștilor, da. E o problemă acolo la Satul Brătești, e o problemă acolo la intrare. O să faci și o traversare și s-a lăsat drumul. S-a lăsat drumul. Asta e toată treaba, știu eu. Dar am avut multul defect, a venit reprezentanța ieri la 4:30, l-a terminat. Cu ce să nu mai fie probleme? A schimbat pompa de motorină. Bun. Mai departe. Mai aveți? Ați luat domnul. Ați venit în... Întâi urmăresc... Trecem mai departe la domnul Ferenț și îl lăsăm cu domnul Lazar la urmă. Dar văd că niciuna din ele nu s-a luat nicio măsură până acum. Atât cu școala cât și cu drumul. Cu școala suntem în curs. Cu drumul. Mâini, poemi... Care drum? Ăla, ulița aia. Da, am fost, am încercat da, să... Da, am fost, am înțeles, gata, mulțumesc. O altă problemă care am văzut-o zilele astea și era chiar eu să mă duc cu mașina în groapă, la clopotarul un pic mai sus, sau cum îl cheamă, podețul ăla, pe lângă podeț, s-a rupt, e o groapă jalnică acolo, vine unul noaptea și nu o vede, să ne înărăcești în capul ăla de pod acolo. Dar unde? Ăla. Nu știu cum îl cheamă, este un podeț acolo, este o ciujmea de la deal. Da. S-a rupt asfaltul acolo și înaintează în drum. E periculoasă gaură aia. Trebuie să facem o poză să vedem pe aia asta. Deci am simțit-o eu pe propria piele. Deci consiliul județean mi-a spus în felul următor. Vă luăm în evidență, ne-a trecut acolo, dar vă anunțăm că deocamdată nu sunt bani. Măcar să o semnalizăm noi cumva, să nu se ducă vreo. Da, ne-a trecut și cu de Găleanu și cu tot. Semnalizat, înfundată cumva, că nu... Semnalizat de noi, semnalizat asta, dar vrem. Ai văzut ce acolo? Eu nu m-am dat jos de mașină.
și mulțumesc Consiliul Local, nu, și Consiliul Local, dar și primarului și aparatului său de specialitate, că s-au implicat destul de mult pentru sfințirea Bisericii Lăgrăvei. Așa, acolo, în față, la campul copii, deci nu cei care stau cu ramurile pe firii electrici. Domnul Dispastru, nu, de la Ion nu vin? Nu. Cum e mai bine, acolo e înălțămit destul de mare. O primă lumină tăieri și asta e situația. Fântâna aia de la produs, cum începe pata, stibiala aia, deci e stirnit laza aia. S-o fac. Cine mai luat izlazul? Administratorul izlazului s-o fac. Păi cine nu mai luat acum? Doamna Gabi, e. Gabi, individu. Păi așa scrie contract. Până acum, hai că de ceilalți care au fost, v-au fost rușeni. Vă spun eu, sper să v-au fost rușeni de ei. Dar vă spun acum, administratorul nu i-a luat. Puteți să-și pui albora, băi, faci chestii, izlazul ăsta, asta, vaca mea. Oricum nu bea de acolo, apă este apă pe râu, acasă am trei surse de apă. Deci acolo nu există căruță cu cal care să treacă din sat, care să nu treacă pe acolo. Da. Și mai vezi din alt sat, dă omul, animalul la uluc acolo și la apă. Și a fost uluc, dar poți să fim și cu o completare? Da. Deci pe timpul lui domnul Pietru, a fost făcut acolo un uluc. Din țeală. A spus domnul consilier, la cine s-a furat. Și pe timpul lui eu dispărut de acolo. Da. Acum trebuie să facem altă. Poți să ne prindem să orice stiți. Un delicat. Cam? Este sesizarea al poliției de atunci. Sunt persoane care știu. Deci, prieta Grigore, zis Bugea, mi-a zis cine l-a luat. Și de ce nu ai spus până acum? Acum mi-au zis cine l-a luat, că ar fi recunoscut ăla, dar eu nu l-am găsit. Nici poliția nu l-a găsit. Înțelegeți? Da, oricum mai aveți. Și că n-ar fi la fier, deci ar fi prin curte pe acolo, tăiat în... Mi-au zis acum, de câteva zile, că ce s-a întâmplat? El acum, de vreo două săptămâni, el a plătit pe cineva de... cu ficior s-o de-o modernizat acolo și rupând susulul, o luat suluș cu fiarele alea ca să nu le ie vreunul la fier vechi. Deci sulul, sulul este, nu? E rupt. A. Și găleata. Deci sunt la el acolo, așa, că el o... Deci se poate. Nu se poate suda, că ăla e ca foița de țigar, de asta s-o și rupt în două. Înțelegeți? El l-a luat ca să nu le furi la fier vechi, pentru că el o plătit, o contribuit acolo, așa, să fac ceva. Și s-a făcut ceva, două zâmbiți, s-a făcut, s-a pus încă un tub nou, da, deasupra, s-a reabilitat acolo, pentru spus, înțelegeți? Acolo trebuie făcută altă problemă. În apropierea acolo, și aia nu se mai poate folosi. Aia are un metru, anul trecut, când au fost apele mari, s-au săpat din mal și acum e colmatată, apa când vine mare, să ducem când până acolo. Deci da, nu m-a săpat alta lângă. Alta lângă acolo. Da, vom vedea ceva da. Acolo, vom lua acolo. Da. Da. Domnul Sărbun, domnule... Bună seara. Doamna consiliere. Domnule Rău. Aia că vine la... Da, eu aș ridica o problemă care am fost sesizat și eu din cetățean. Și da, înainte de a ridica problema, domnul primar, noi așteptăm lucrările la fântâna aia, știți că n-am mai spus noi de mult. Am avut la lasă, e bine. Care fântâna aia? Fiți mai specific. Fântâna se cheamă punctul pe baltă, așa se cheamă. Punctul pe baltă. La ieșirea din sat e o uliță în partea stângă. Se cheamă ulița la Pintilie. Da, deci aia o are, deci m-au întrebat iarăși cetățenii și așteaptă... Da, așteaptă o acțiune, da. Problema ultima care mi-a fost sesizată a fost cu câinii comunitari de la școală de la Brătești.
să găsim niște modalități prin care, eu știu, să solicităm serviciul de carisaj, dacă mai există pe la Onești, nici nu mai știu dacă există. Este, nu mai există. Este. Serviciul de carisaj, să vină să-i ia de pe terenul școlii sau din zona școlii, că au fost unele incidente în, mai înainte, deci mai înainte au fost niște incidente, ca să putem preveni că imediat o să urmeze. Problema e la Onești și face și pe la... Nu știu. Asta nu știu. Are problema, că noi ne-am interesat, ei au spus că au ecarisat numai pentru oraș. Plătim. Doare la vaccinatoare. Plătim, domnul Vici, plătim. Vă rând cu contrapost? Nu știu câte să plătim. Dar să spune că pe cineva nu plătește atunci. Da, așa este. Se pare că s-ar cunoaște și persoana care e asta, dar trebuie identificată, na. Problema este dacă la așa la mașină, facem de atât. Dar domnul imediat așa mașină. Da. Separat. Și școala e separat, terenul scol separat. Bine, dar câinii toți stau prin fața școlii, dacă o să fie închidim program. Deci câinii comunitari, deci sunt pe tot domeniul public, ca să spun. Nu numai pe terenul școlii, pe suprafața unui teren, unui școală. Este tot domeniul public. Ei ar trebui luați și depuși în centrele de carisaj. Bine, acum că în primul rând trebuie să eliminăm pericolul ăsta față de copiii de la școală. Trebuie eliminat pericolul ăsta, în primul rând. Așa e tot. Da, deci eu așa zic. Să, dacă e nevoie, poate avem în bugetul care l-avem adoptat anul ăsta, să scoate niște bani, plătim către serviciile de carisaj care vor să ne ofere serviciul, să-i strângem de acolo. Și dacă se cunoaște persoana, sesizăm la... Să faceți dumneavoastră sesizare. Sau dacă nu, ne vom vedea cum procedăm aici în Consiliul Local. Deci problema e tot în baza sesizărilor cetățenilor care sunt marcuri acolo și-au... Da, uitați, eu... Omul a spus că depune și o sesizare scrisă. Asta le așa. Și una de ajuns, nu neapărat mai mult. O înaintăm către... Asta cunoaște motorul de mâncare, dar nu putem să ne vedem. Ea a pus eu. Da, dar trebuie să dovedim. Le dăm mâncare, asta e altă treabă. Dar... Bine, și asta este, am înțeles, după ultimele reglementări legale, este infracțiune. Este infracțiune și dacă le dăm mâncare la câinii comunitari. Eu așa am înțeles, eu zic, din mass media. Din mass media așa am înțeles. Nu am citit o lege, dar din mass media așa am înțeles că este infracțiune dacă se hrănesc animalele, adică în speță, câinii comunitari. Noi sperăm prântoamă să te... Da, să găsim o soluție. Ca asta, omul a spus că depune o sesizare în sensul ăsta și bun, o să o prezint, o să o aduc la primărie. Sesizăm organele de aici mai multe de acolo, dacă se poate. Dacă depun, pe mine m-a sesizat în cetățean. Așa, o a doua problemă, că tot ridicase domnul Vice cu DJ-ul ăsta, drumul județean 116, pe Găleam acolo, la punctul Găleam. Eu ce vreau să zic? De acord, nu sunt bani, cred. Problema ar fi alta. Să vină să decoperteze măcar acolo, să-l stupi gropile alea măcar, balastru. Cred că atâta lucru, atâția bani, sau mă rog eu, atâta disponibilitate ar putea avea și Consiliul Județean. Nu a fost luni, a fost la președinte, a fost la adresa personală, n-a mai trimis prin plic sau prin poștă, da. Deci personal a fost, ni s-a dat acordul pe adresă de semnătura președintelui Consiliului Județean, ne-a trecut în tabelul cu. Dar o să așteptăm, că am dat un semn. Nu, deci eu zic așa, până la soluționarea unei, sau până la efectuarea unei lucrări, eventual să-mi dea nouă voință. Da, asta zic, dar dacă putea solicita și lucrul ăsta, doamne, noi putem decoperta gropile acolo, le umplem cu balastru și piatră ca să fie compactate cu piatră, se pune balastru ca să poată să fie circulabil cât de cât. Există siguranța rutieră e pusă în pericol. Eu am spus și eu o repet. Siguranța rutieră e pusă în pericol. De repezare, unde am pus balastru ăla și l-am bătut bine acolo, mai este sau a plecat? Bine, când mai plouă așa, îl mai spală, dar eu v-am zis, dacă s-ar fi făcut, s-ar fi făcut o groapă. Trebuie casetă. O casetă, cum se spune, da. Să știu, păi, dar tocmai de asta, măcar, dacă informații și după procedeul ăsta tehnic, Consiliul Județean, dar, doamne, uitați, avem procedeul ăsta tehnic, ne dați voi să faci. Dacă nu, veniți dumneavoastră. Nu sunt bani de asfaltare. Bun, corect, dar măcar să umpli cu niște balastru, atâta lucru se poate. Le întreb pe altă parte. Cum scoți tu bani din bugetul local?
Dar n-am cer, nu mă refer la... Ai spus acum că s-a reparat? Nu, n-am spus, eu n-am spus, s-a propus, eu n-am spus lucrul ăsta. Deci doar așa, s-a propus. S-a propus dacă să dea, să se dea voi. Dacă se dă voi, din partea mea, și la ce nu pot să mă duc eu... Și mai este o problemă, domnul consilier. Deci, indiferent care drum iese de acolo, de acolo, trebuie, traversează localitatea noastră. Traversează cumva altă comună. Eu sunt de acord să le repasă. Păi și atunci ce face? Nu deservim cetățenii noștri din comună. Păi nu deservim alți cetățeni. Satul Prătei sau nu știu. Mă înțelegi, greșeli. Eu sunt de acord să le repară. Dar nu lucrurile de amploare. Da. Asta e lucrarea de amploare, faci 4 casete, cum a zis domnul președinte, faci 4 casete și le umpli cu balastra, asta e lucrarea de amploare. Hai să ne înțelegem. Bine, trebuie aprobarea la ceea ce spuneți dumneavoastră, așa este. Trebuie aprobarea Consiliului Județean, că ei sunt administratorul drumului, nu noi. E clar. Am avut foarte multe mașini de Iași, trec de GPS-ul. Iași, Neamț, Iași, Vaslui, Botoșani am văzut. Unul s-a dat GPS-ul prin albine. Da. Dacă este aici, pe drumul ăsta aici, la... Era un trator. N-avea chimii, n-avea roată direcție, n-avea pompă. Nu rog, visora, da? Tu a avut o pompă. Deci, eu atât am avut la fără. Îl mulțumesc, nu mai am. Cortul, doamna, la fără, ce nu. Nu? Doamna... A spus ce? Am spus, aș putea deveni cu drumul de la... Mănăstire. De la Miu-Mesic. Vreau să... Caraclăuri, nu? Da. 17, acum avem ședințe cu... Ce se poate face cu interesasul? Constructorul, cu proiectantul, cu dirigintele care au fost la timpul respectiv. Vedem. Încercăm să obținem măcar o notă de renunțare. Eu mai vin cu o propunere vis-a-vis de drumurile astea noastre, comunale vorbesc și locale. Da. Dacă avem amplasamentul ăsta, ăsta tehnic, cum îi spune, că am uitat. Am un laps. Deci... Nu e ce e cadastrat sau ce? Da, deci planul tehnic. Planul tehnic al drumului, cât tonaj suportă drumul. Documentația tehnică. Documentația tehnică, mă mulțumesc. Eu am luat de la drumul de la Caracol. Deci dacă avem această... Nu specific. Nu se specifică. Atunci trebuie... De astea trebuie făcute prin hotărârile Consiliului Local. Noi putem hotărâi, dar domnule, pe ăsta, domnul viceprimar, trebuie să stabilim un anumit tonaj. Da. Nu putem permite pe drumurile astea să se distrugă pentru, nu știu, firme sau nu știu care traversează drumul, oricare ar fi ele, și cu balast, și cu asfalt și așa mai departe. Deci nu putem să permitem, pentru că drumurile sunt construite și din taxele și impozitele cetățenilor și noi trebuie să protejăm aceste drumuri, că nu mai avem, cine știe, mai avem posibilitatea să le reabilităm. Cred că și trebuie stabilit un tonaj. Cei care trec cu asfaltări, spre exemplu, probabil poate să... Păi nu. Chiar proiectantul care a făcut drumul se poate pentru adresă să-i cerem pentru ce greutate a fost proiectat. Trebuie să fie o documentație tehnică depusă. Oricum ar fi, trebuie să existe o documentație tehnică la dosar. Eu am citit, nu am dat de carte. E o carte tehnică, nu am găsit-o. Nu știu ce-o fi cu ea. O să-l mai iau o dată la mine, că-s vreo 6-7 cutii pline cu dosare. Trebuie să mai luăm în capul că și topografia drumului sau terasamentul drumului nu este slabă. Și nu suportă anumite. Nu respectat. Da, deci trebuie să stabilit. Și așa se rezolvă foarte ușor. Potrivit drumurile locale și comerciale. Eu nu eram Consiliul Local atunci, când vorbeam cu ăștia de la Cășuneanu, spunea că proiectul nu este făcut pentru 12,15 ani la drumul la Caracol. Trebuie să-l cunoștințăm. Trebuie să-l cunoștințăm prin indicatoare, chiar dacă se poate și prin afișare. Domnule, cine îi depășește, va fi sancționat și va suporta consecințele. Pentru câte găleam. Am două variante. Una să meargă pe drumurile care îl ocolește, sau se poate face taxa de drum, care intră într-un fond special din care se repară drumul. Aha, da, dar dacă se poate colecta, de ce nu? Da, nu spre mănăstire, este băgat proiectul. Așteptăm, spune că 2-3 săptămâni trebuie să apară. Dar la zării plecați și făcut, nu au venit. Dar așa spune, 2-3 săptămâni trebuie să apară. Nu apreși și noi răspuns și s-a aprobat. Păi nu, acum eu ce spun acum. Deci aș spun că în 2-3 săptămâni ar trebui să vină ordine. Așa am auzit și la Consiliul Județean lui. Păi cred că... A fost un cerbon, așa că asta e de să se avem și păi, să avem și un răspuns. Doamna secretară, am înțeles cu bine, de bine.
Întrucât punctul numărul 5 a fost epuizat, declar ședința închisă.